terapeut de familie și cuplu și masterand în psihologie clinică. Pentru că am primit la cabinet câțiva adolescenți cu care mi-a făcut o deosebită plăcere să lucrez, am decis să-mi fac lucrarea de dizertație pe adolescenți. Și așa s-a născut și ideea acestui canal de YouTube destinat adolescenților. Vreau să vă răspund aici întrebărilor voastre specifice pe care le aveți sau pe care nici nu știați că le aveți. Voi aborda aspecte din sfera emoțională, cu aplicabilitate practică în relația cu părinții, profesorii, prietenii, stabilirea și îndeplinirea obiectivelor, descoperirea vocației și a carierei sau credințe și valori, în așa fel încât să puteți spune: știu cine sunt, ce vreau și știu și cum să obțin asta. Pentru început, m-am gândit la câteva subiecte care ar putea să fie de interes pentru voi, cum ar fi creșterea încrederii în sine, să vă dau exerciții practice pentru creșterea încrederii în sine, sau nu știu cum să-mi fac un iubit-o-iubită, ori am deja unul, am un partener și nu mă tratează cu respect. Sau sunt în clasa a 12-a și nu știu ce să fac mai departe. Sau fă-ți curat la tine în cameră. Cine crezi că o să vină să-ți facă curat la tine în cameră când vei fi la casa ta? Despre traducerea limbajului adulților, ce vor și oamenii ăștia de la tine. Vă încurajez să puneți întrebări pe situația voastră punctuală și eu am să vă răspund cu un video care să-i ajute și pe alții. De ce fac asta? Pentru că materiile de la școală sunt necesare, dar nu suficiente pentru a asigura succesul în viață. Știu persoane care sunt bune, au fost bune tehnic în meseria lor, dar nu aveau abilitățile de comunicare cu colegii și până la urmă și-au pierdut serviciul. Sau știu persoane cu un IQ foarte ridicat, care au fost nefericite în viața lor personală. Cu cât mai repede veți învăța să stăpâniți acest limbaj emoțional și al comunicării, cu atât mai mult timp veți beneficia de roadele lui. Așadar, eu voi adăuga un clip săptămânal și ne vedem curând cu subiectul exerciții practice pentru creșterea încrederii în sine. Vă îmbrățișez și pe curând!